Salut băieți! Astăzi facem o modificare la câmpul preț. În momentul când publicăm un anunț, dacă în câmpul preț nu este trecută nicio valoare, atunci scriptul va afișa textul verifică cu vânzătorul. La fel, dacă în câmpul preț este trecută valoarea 0, atunci scriptul va afișa textul gratuit. Astăzi vă arăt cum le oferiți posibilitatea utilizatorilor voștri să selecteze aceste două valori de la început, deci în momentul când publică un anunț. Haideți să vă arăt cum arată modificarea. Am implementat această modificare pe o temă modern, modificată de mine. Deci au posibilitatea să treacă prețul sau să aleagă gratuit sau verifică cu vânzătorul. În momentul când aleg una dintre aceste două opțiuni, nu mai pot să introduc un preț. Bun, haideți să trecem la treabă, să vă arăt ce trebuie să faceți pentru a implementa această modificare și pe temele voastre. Ca de obicei am pregătit tot codul, îl am aici. Acest cod o să-l găsiți în textul deasupra tutorialului pe blog. Primul lucru care trebuie să-l facem este să ne logăm în rădăcina site-ului nostru cu un client de FTP sau primul lucru pe care îl faceți voi. Eu nu o să mai urmez acești pași deoarece sunt pe localhost și este mai simplu și mai ușor pentru mine să mă duc direct în fișierele serverului meu. Sunt tot în rădăcina site-ului, deci mergem în OC Content, la teme, tema pe care vrem să o modificăm, în cazul de față modern. Aici edităm fișierul itempost.php. Acest fișier se ocupă de pagina de publicare anunț. Haideți să mergem pe pagina de publicare anunț, pe tema pe care vom face modificări. Vedeți că aici nu este inclusă această modificare. În acest fișier trebuie să introducem următoarele linii de cod. Prima dată haideți să căutăm codul care afișează câmpul preț. Îl avem la 127, iar după această linie de cod mai introducem următoarele linii de cod. Aceste linii pe care, cum v-am spus, le găsiți în textul deasupra tutorialului pe blog. Mergem jos de tot și deasupra de footer mai creăm un spațiu și punem următorul script. Acesta este scriptul. Salvăm modificările și dacă îi dăm un reload la pagină o să vedeți că apare opțiunea noastră. Mai trebuie să introducem un stil în fișierul style.css. Edităm și fișierul style.css din tema pe care o modificăm și punem următorul stil. La acest stil trebuie să fiți atenți. Pentru cei care folosesc tema modern modificată de mine, este bun acest stil, dar pentru cei care folosesc tema modern originală, trebuie să mai facă ceva modificări în fișierul style.css. O să vă arăt de ce. Aceasta este tema modern originală și aceasta este tema modern modificată de mine. Vedeți că această lățime la căsuța de selecție este egală cu această căsuță. Dar aici unde am făcut noi modificarea nu este egală. Trebuie să mai scoatem din fișierul style.css. Deci această modificare este valabilă pentru cei care folosesc tema modern originală. Deci scot din fișierul style.css de la 491 avem div selector select și avem o lățime minimă de 338 de pixeli. Această lățime minimă nu ne lasă să reducă această lățime la selector. Acum va trebui să mai modificăm ceva. În codul pe care vi l-am dat eu vom trece 190 de pixeli și acum totul ar trebui să fie în regulă. Deci modificarea aceasta pentru cei care folosesc tema modernă originală. Pentru cei care folosesc tema modificată de mine, tema modern, nu trebuie decât să copieze acest stil și să-l pună în style.css și totul o să fie ok. Bun, haideți să vă arăt că funcționează această modificare. Deci mergem pe tema pe care tocmai am făcut modificarea. Vom publica un anunț. Test gratuit. Și vom selecta gratuit. Haideți să-l publicăm. Vedeți că avem anunțul nostru.
cu titlul și prețul nostru gratuit. Haideți să mai publicăm unul cu verifică cu vânzătorul, să alegem o categorie. Descrierea și alegem verifică cu vânzătorul, publicăm anunțul și avem titlul nostru și prețul, verifică cu vânzătorul. Deci funcționează fără nicio problemă, o modificare bună care adaugă un aer de profesionalism în plus la temele noastre. Oricum există această opțiune în temele noastre, dar nu toată lumea știe dacă trece 0 o să fie gratuit anunțul sau dacă nu trece nimic, atunci o să fie verifică cu vânzătorul. Acum le oferiți această posibilitate de la început să selecteze tipul anunțului. Sper să vă placă, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi bună, la revedere!